Ionuț, dar bolovania e serios, nu, lasă-i aici, că nu ne trebuie. Și să nu se prinde. Doamnelor și domnilor, ne pregătim pentru excursia iernii. Sunteți gata? Haideți cu noi! Pornim din zona Piscu Negru, de pe Transfăgărășan. Chiar așa v-ați oprit în mijlocul drumului să filmați. Am dat semnal dreapta. Suntem pe avarii. Am început urcușul. Se începe destul de abrupt. De fapt, cam așa o să țină tot urcușul ăsta. Și avem planuri mari pentru astăzi. Vrem să urcăm pe unul din cele mai înalte vârfuri din România în condiții de iarnă. Dacă vom ajunge acolo sau nu, rămâne de văzut în funcție de condițiile meteo, în primul rând, și de starea noastră. Dar ăsta ar fi planul general pe ziua de azi și pentru mâine. Dar dacă nu reușim să împlinim acest plan măreț, celălalt plan măreț este să ne aflăm pe munte. Și asta deja ne-a reușit. Am rămas în urmă. Aparatule, hai și tu. N-are cine să-l ia. Vis-a-vis se vede o culme care urcă spre vârful Mușeteica. Noi trebuie să ajungem mai sus decât crestele alea. Ideal să ajungem la locul de campare la un 4 cel târziu. Da, păi ea pune pe la 6, cred. O oră ne instalăm, după aceea dăm fuga sus. Stâna nu era când am urcat eu în 2009. Erau niște ruine, luase foc sau ceva. E bună de refugiu în caz de nevoie. Ați crede că iarna nu e nevoie de ochelari de soare, dar s-ar putea să aveți surprize mai mari decât vara, pentru că se reflectă zăpada foarte puternic, se reflectă lumina foarte puternic din zăpada asta strălucitoare. Avem de urcat de aici o grămadă, încă, cred, 1000 de metri diferență de nivel, ceea ce e foarte mult, cu bagajul destul de greu, pentru că vrem să rămânem sus, să dormim în cort. O să fie cel mai spectaculos loc de cort pe care l-am filmat, cred. Vârful Espezi, unul din cele mai înalte din țară. Acolo o să ajungem și noi. Dar la mine e foarte prost, pentru că eu sunt slab și tot ce acumulez se pune pe burtă, știi? Dacă aș face o mișcare cu tot corpul, adică și cu trunchiul, Trebuie să există, pentru urcat pe munte, există pe târâși pe burtă, așa. Deci ca să soliciți un pic mușchi abdominali. Adică eu sunt de aici în jos, sunt bine, știi? Sunt ok. De aici în sus. De aici în jos ești bine, ați auzit, fetelor? Eu am fost foarte serios, deci te gândi primul. Hai să mergem.
pauzele lungi și dese, cheia să te prindă ceața pe traseu înainte să ajungi la vârf. Și noapte. Băi, îmi place un făgăraș, pe genul ăla de muncă, unde mă simt foarte mică. Mică. Da. Ce frumoasă e alternanța asta de umbră și lumină. Acolo e vârful Podeanu. Nu, ce frumoasă e căldarea. Stai, ce oameni ai văzut? Deja sunt vreo 4 oameni în față, dar ei cred că au urcat cu bagaj ușor. Factură de o zi, probabil o să coboare cu frontalele diseară. Noi ne mișcăm mai greu, că avem bagaj mai greu, dar o să avem parte de o noapte în cort. Cui nu-i place asta, să rămână la astea. Ați văzut ce drăguț? Oamenii pe munte trebuie să se aștepte unii pe alții. Mulțumesc! Nu contează cine ajunge primul la vârf. Important e să ajungă toți bine la vârf. Noi ne-am oprit pentru că ne era foame. Da, am înțeles. Mai stați un pic jos, eu mă duc până la vârf. Vreți ciocolată cu portocale și scoțișoară? Da, asta e, dacă nu e neagră, asta e culmea. Nu este neagră, e dulce. Mulțumesc, dacă e dulce, da. De la tine nici nu putea să fie altfel. Oh, vai! Vedeți, vrăjeala se practică și pe munte. Și în buna tradiție a mersului pe munte, v-ați dat seama că eram ironic. Da, și ziceam la fel, că m-aș face vegetariană dacă eu aș avea răbdare să stau Exact. să gătesc combinații, să calorii, să... Că stau să-mi fac Proteine. reminder, pune orezul la umflat, aia nu știu ce, bagă mixerul, păi, o dau dracu, mai bine mă primeau și urma și gata. Da, mă, da, aici la refugiu n-au șaurma. Acolo în spate ar fi vârful Mușeteica, nu se vede prea bine, e mai în spate. Și de acolo e creasta de legătură spre vârful Buda și spre vârful Arpașul Mic. Am fost până acolo pe Buda, fără să avem nicio urgență. Asta nu trebuia să spun. Se împrăștie norii de pe vârf. Dar până ajungem noi peste 3-4 ore, nu se știe cum o să fie. Uite acum o imagine super cu vârful Arpașul Mic în stânga, Buda cam în centru și Mușeteica în dreapta. Ai 2 ore jumate, suntem cam rău. În întârziere? Păi să se încheie ceasul de fapt. Nu e... 2 ceasuri. Da. 10. Păi și în 2 ore n-ajungem la locul de cort? Așa sper. Pe Mușeteica acum s-a înseninat și el. Asta e bună de spălat pe mâini. O pantă mai abruptă, vă rugăm, dacă se poate. Și mai și alunecă. Iată câte lespezi, pentru că mergem pe vârful cu același nume. Uite cam ce se întâmplă dacă rămâi prea mult pe creastă. Hai să vă arăt o chestie interesantă. Pe poteca deja bătută se merge destul de bine, e bătătorită zăpada. Uite cum e pe aici.
Aici sunt zone unde intri până la genunchi și se merge foarte greu. Dacă n-ar fi urcat altcineva înaintea noastră, am fi mers mult mai greu. Trepidul se mișcă. Creste din Făgăraș. Puteți să mergem și noi pe creasta aia care e mai lină. Ne chinuim pe asta care urcă în continuu. Pe celălalt grup. Oare e deja la coborâre sau încă urcă? Ceva gheață pe traseu? Da? Și la bolovanul ăla? La călț, adică pornul călț. Nu, aici. Unde e sporovania. Vedeți că aveți urmă și așa pe deasupra. Bolovanul și pe bolovanul. Puteți să-l și ocoliți. E ok. Sport! Mulțumim! Voi lăsați de aici? Da, Îl luăm dimineața. Ok. Căutați pe YouTube pe Poteci spre inima ta, e o emisiune de munte. Am auzit. Da? O să vedeți un episod și din Făgăraș. Iată că am ajuns pe vârf! A, nu, aia, stai, nu suntem noi. Noi mai avem de urcat. Pe vârful Lăițel. Fără să ajunge de la Bâlea sau de la Călțun. Și de vârfurile alea deasupra norilor. Ăla e vânătoarea lui Buteanu, nu? 2507 metri altitudine, unul din vârfurile de peste 2500 de la noi din țară. Uite, se vede Buila, Vânturarița! De vârful Vânturarița. Departe, în Vâlcea. Uite valea pe unde merge Transfăgărășanul spre Argeș. A, de-aia se mergea pe sub creastă. Da. Păi aici fără zăpadă n-ai cum e. Ce faci, eu, îți pui colțare? Da. Pe coborârea asta mai abruptă? Da, nu strică puțină precauție. Cum e? Dar aici pare destul de plat acolo, nu putem pune cortul. Da. Păi aici era ideea. Uite locul de cort. Aici vom dormi la noapte. Mai avem de urcat până la vârf o oră. Traseul în mod normal era prin stânga de stâncile astea, dar acum iarna că sunt stâncile un pic îngropate sub zăpadă se poate merge, dar cu grijă. Ionuț și-a pus colțarii și Cristina la fel. Încurcă bețele astea. Aruncă-le în vale. A? Aruncă-le în vale, le iei când ajungi la mașină. O să arunci și aparatul? Aparatul foto eu zic să-l mai ții. Băi, ce spectaculos e cadrul ăsta. Băi, dacă vrei, lasă rucsacul la vale. Asta fac, las rucsacul că mă încurc, e prea mare. Da. Uite, acțiunea aia, recuperarea rucsacului. E un pas mai greu de făcut acolo. Colțarii sunt ca să ai aderență mai bună pe zăpada întărită și pe stânci. Vrei să-i dau pe ale mele? Nu, vom da seama cum se crește. Pui și atent, pui aici, așa, dar încearcă să te, așa. Gâdil-o un pic în talpă.
Gata? Ești Da, bine? foarte bine. Nu vreți să știți în ce poziție incomodă stau eu pe marginea stâncii ca să iau cadrele astea. Ne apucăm cât târziu. Da. Ca să prindem și apusul fain, că o facem 45 minute până sus, că e pantă. Da, cam o oră. Așa cum mă simt acum, aș alerga. Fără rucsac, nu? Da. Trebuie să nu se pierdă astea de la cort. Și La fata. bravo, scoate lopata. Mai bine să știi cum e? Dacă nu ziceam... Go break rocks! Deci Am auzit că aici e aur, e petrol în subsol și Sincer, dacă facem toți, să sperăm că... o echipă de dezăpezire, sunați la primărie să ne dezăpezească și nouă drumul. Păi și ăsta altul fac aici, că n-ai rost să mai las acolo. Haide, mișcă, sparge mai repede! Haideți! Gata, gata, nu! Oh, dacă se revoltă amândouă fetele. Da, puteți să stăm serios 5 minute? Nu. Băi, hai că așa pregătim locul de dormit. Hai că facem și un iglu până Hai la să ne urmă. organizăm altfel. Te vezi? Tai bucăți de-astea și voi le luați și le dați mai așa. Le faceți un paravan aici. Aici. Da, ar fi ok. Băi, deja această tură devine extraordinar de amuzantă. Domnișoarele, Da? care e misiunea voastră aici? Să construim Pisonări. cuibul. Peace on Earth. Construiți un fel de paravan antivânt? Mulțumesc. Ia uite, bravo, frumos asta. Ionuț pregătește materia primă, iată are o lopată, foarte profesionistă. Vara sapă grădina, iarna face, ia uite, cărămida. Stai așa că o iau eu pe aia, că e mare, e grea, stai ca să fac și eu o treabă. Adevărat gentleman. Da. Stai așa, Ionuț, să te ajut, stai, uite, să te ajut. E prima pe care o ridică de când ne-am apucat. Nu e adevărat, mă doare și alele. Curbăm puțin. Da? Tu vrei chiar iglu, a? Păi da. Hai, lasă-l jos, nu sta cu el, nu face biceps acum. Între timp, haideți la portiță să vă servesc un ceai cald. Frumos. Ceva de mâncare ar fi bun, dar am sunat și până vine pizza mai durează un pic. Bă, mișto se vede. Da, super fain. Facem o treabă. Exact. Vrei un ceai? Ai mâncat și un sandwich. Hai acolo. Fetele, când terminați, ne dați și noi un sandwich? Faceți voi ceaiul, da? Și mai repede, nu? Și mai repede că nu trebuie. Da. Deci dacă vreți să știți cum ne-am calificat noi două pentru Hai tura să asta, depășim momentul. băieți ne-au pus să dăm asta. Da, exact, exact. Am fost adus aici. Pe voi acum e mai periculos de mers. Poate să vină avalanșe. Mușeteica. Și culmea spre vârf arpașul mic. Cu parapanta, ia uite. Dar te ții vântul. Da, a început să sufle. Nu dați drumul la cort că zboară, rămâneți fără casă. Au coborât cei de la vârf. Au zis că e vânt foarte puternic sus. Acum ne pregătim și noi să urcăm.
sărcelul? Da, e, mă rog, deocamdată n-am pus. Eu am asta cu foaică, atât. Auzi? După cum spuneam, ăsta la distanță. Eu încercasem pe ăsta pe dreptul, nu mi-am ușcat cu doi. Gata, ne-am pregătit de urcușul final până pe vârful Lespezi, care este, cred, al 4-lea vârf ca înălțime din țară, are 2520 și ceva de metri. Am pus colțari în picioare ca să nu alunecăm, pentru că acum apune soarele și zăpada se va întări mult mai rău, va fi alunecuș la coborâre. Și sperăm să vedem apusul de sus, dacă ajungem la timp. Dacă nu, asta e, ne bucurăm de ce găsim acolo. stânga se vede masivul Cozia și în dreapta vârful Buila. De fapt vârful Vânturarița. Cozia! Unde am filmat un alt episod. Dacă se aude ceva de la vântul ăsta. Mai avem un pic până la vârf, dar urcușul e tot mai abrupt, e accentuat. Și vântul e foarte puternic acum, trebuie să fii foarte bine echipat. Nu știu cum sunt colegii, mie mi-e destul de bine, dar mă obosește trepiedul ăsta și camera. Încă un pic. Iată și acoperișul României în centru, acolo Viștea Mare în stânga și Moldoveanu în dreapta. Adineauri aveau și o rază de soare. Negoiu!
4-lea sau al 5-lea cel mai înalt din țară. În spate peisaj. A căzut dacă n-are nimeni grijă de ea. Acoperișul României, Viștea Moldoveanu. Refugiu Gălțun în vale. Cum sunteți? Hai la corturi, gata, deschideți ușile, dar deschideți poarta! Țurțuri mă înconjur, bravo Cristina! Cum a fost la vârf? Mai tare că n-au nimic nici eu! Minunat! Ia uzi, bravo! A fost frig tare? Cam vântos așa. Vânt, puternic. Cam capricios lucrul acesta. Cu colțarii te-ai înțeles bine? Minunat. Totul e minunat la tine, da? Da. Bravo! Picioarele ți-au înghețat? Nope. Seara să-mi îngheță sus. Dar n-am pus în mișcare și... Degetele de la picioare? Da. Da, când stai pe loc e mai rece. Ai înghețat? Asta e cort de iarnă, are și fuste de zăpadă pe care se pot pune bolovani, bulgări de zăpadă ca să țină mai bine la vânt și să izoleze și de vânt în interior. Așa, măi, tată, mă. Uite, în sfârșit, o tură de iarnă în care mi-e cald la picioare. Cu e rece la picioare să-și bage picioarele în salomonii mei. Și o setăță de vară. Uuu, ce frig e afară. Vrei să-ți bagi picioarele în ei? Mi cald acum la picioare. Și la voi sunt gropi? Gropi? Da, normal, s-a făcut zăpada, a făcut denivelări. Noi avem și gropi, avem și apă. În cort, da. Ai pus folia aia? Da. Noi acum ne-am înghesuit un pic 3 în cort, așa. Iuti, ce drăguț! Selfie. Pentru că, da, pentru că în cortul celălalt se schimbă o fată. Haideți toți acolo să filmăm! Sau Așa, și eu nu-ți așteaptă ca să nu se aștepte în frig. Afară este un frigălău, mi-a arătat ceasul adineauri -6, dar bine, nu știu dacă de afară sau din cort. Trebuie să se seteze. Ilinca, tu cum ești? pieptă. Da, minunata asta zicea Cristina. Bine, atunci sunt nepieptănat. Mai ai? Ok, nu-i problemă, doar să mă anunț când termin. Nu, n-ai făcut asta. Și nu bagi așa ceva în emisiune. Nu, la montaj voi selecta doar acest cadru și îl voi da pe repeat.
N-am mai apucat să mănânc când aici la cort. Și te-a luat un gol de la? Foai de capul meu. Noi am mâncat înainte să plecăm de la cort câte ceva, că trebuie dozată energia până la vârf. A fost o pantă, vai de mine, cea mai mare pantă. Chiar aici la ce altitudine o fi? Pentru că am mâncat, pe mine era să mă ia zbenga până la vârf. Ce e aia zbengă, Doamne, vorbește românește. La tine acolo nu știu, poate îți înseamnă ceva, da. Adică 2800 te doare ceva burta? Da, a fost mult mai obositor, așa. Da, pentru că organismul trebuie să și digere mâncarea și atunci consumă energie, de-aia trebuie mâncat înainte de efort. Da. Sau luate geluri din alea speciale care se asimilează foarte repede. Ai zis blea? Bine. Oh! Ce ai pățit? Lipsa de magneziu, spune cuvântul în gamba mea dreaptă. Care, cum se traduce asta? Am un cârcel. Auzi, Ionuț? Cum dormim noaptea asta? Băieți cu băieți și fete cu fete sau? Gata, ne-am băgat la culcărică. Liniște că deja se doarme în cortul celălalt. Ce puțin așa bănuim. La noi de ce nu se doarme? Că ne e foame la miez. Din când în când mai pornește câte o ravală de vânt, așa e așa plăcut sunetul, când poți să stai totuși, când știi că ești în siguranță în cort, când vezi că nu se mișcă deloc cortul, doar folia exterioară așa flutură un pic, e super, că ne-am săturat de ținut de cort. O, da. Tu pe unde ai ținut de cort? Cred că cel mai tare mi-amintesc la Podragu, odată tot aici în Făgăraș. Când am prins o furtună mare și știu că dormeam exact așa, cum stau acum. Și era aici unde ne-a bătut de la cort în cap și am adormit și prin somn știam Să pui mâna să nu să aplece cortul? Da. Și ai rămas blocat în cort? Nu. Dar când altă dată ai rămas blocat în cort? Când ai stat 3 zile de ploaie. Bine, dar mă rog. Știu eu mai bine și eu nu eram. Vezi, eu verific foarte bine înainte să plec la drum cu cineva, îi verific trecutul, CV-ul. Ne culcăm? Ne uităm la un film? Bine, gata. Noapte bună, că dimineață vrem să ne trezim să vedem răsăritul. Vor să se trezească. Visez un răsărit frumos. Da, cred că multă lume va rezona cu părerea ta despre răsăritul la 6. Da, ne scuzați, s-a terminat bateria în timp ce vorbeam. Ia uitați. Mi se cam termină bateriile și nu. Cine are niște baterii de astea să mai îmi dea și mie unele de schimb? Nu, el are suficient, credeți-mă. Cum adică? Mi se consumă. Deci asta trebuie să o bag acum la încărcat în sacul de dormit și îmi ține rece. Eu mă referam la bateriile tale, nu ale camere. De camere. Mă rog, și ale mele să mai reîncarcă ele de la soare. Abia aștept să se termine frigărăile astea, să pot să filmez și eu ca omul normal. Bine, omul normal nu filmează singur prin munți, dar mă rog. Da. Da, adevărul că asta ar trebui ce facem noi acum e o experiență pe care ar trebui să o aibă mulți dintre fanii pe poteci, în ideea în care, într-adevăr, realizezi ce înseamnă o filmare iarna, să-ți înghețe bocancii după mai multe încercări nereușite de a lua același cadru, vântul care suflă și ți ia sunetul. Vă mulțumim că ați fost alături de noi în frig aici și ne-ați încălzit și ne-ați ținut de cald. Ne-ar încălzi foarte mult și dacă v-ați exprimat părerea legat de această emisiune. Dacă tot v-ați uitat, intrați pe internet sau dacă sunteți deja pe internet, așa, 3 cuvinte acolo, să știu și eu. Am văzut, mă, omule, nu muncești degeaba. Are sens? Absolut. Mulțumesc. Ferestruica ne anunță că răsare soarele.
Aici e traseul de Călțun care se vede, Cristina. Sau, nu se aude până acolo, nu? Se poate intra? Eu sunt bună, maică, Ioanul tău dorit. Eu și de la pozat mă întorc cam ramolit. Uite cum se face treaba aici în echipă. Unul face pozele și filmează. Și tu? Ce faci acolo? La cratiță, Băi, pune și tu pe ai munte. și pus ce? Ai pus alea în... Nici pe munte nu scapă Ia femeia de uite aici, cratiță. n-am cărat degeaba Sana și am pus în ea tot felul de fulgi. Arată foarte urât, dar credeți-mă că este E un mic super dejun bun. consistent. Pun și biscuit. Așa, ăla e pentru termos, da? Da, ai grijă și să nu vărsăm. Vedeți E- tu acum și pun și ciocolată, da? E important să nu se verse în cort lichid, mai ales fierbinte. Iată, suntem în avion, ne uităm pe hublou și vedem aici soarele, cum tocmai a răsărit. Dar trecem cu avionul pe deasupra munților, se văd creste, iată. Suntem cam aproape de crestele astea, eu sper să nu se întâmple vreun accident. Am deschis aerisirea ca să iasă fumul de la Primus, că am gătit înăuntru. Îngheață tot, îngheață de la vânt. Ceai cald sau ciocolată caldă, mult mai bine decât orice altceva pe munte. Ai crede că alcoolul te încălzește pe o gură de țuiculiță? Asta e valabil doar seara, eventual, când urmează să dormi. Dar dacă ai traseu de făcut, s-ar putea să ai surprize mari pe traseu și nu vrei să ai genul ăla de surprize. Așa că ceai! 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 Ciocolată caldă! Yay! Momentul cel mai greu dimineața e să te hotărăști să ieși din sacul de dormit, să începi să strângi cu mâinile eventual înghețate și să te pregătești de drum. Dar trebuie făcut și asta. Că, na, mai trebuie să ajungem și înapoi acasă. Cum ești, Ilinca? Ești gata? Fizic, da, rucsacul e gata. Băi, mai avem de strâns cort. Ne împăcat cu ideea. Da, să ne împăcăm cu ideea că o să coborâm. Dar nu uitați, și coborârea face parte tot din traseu, tot din excursia pe munte. Nu trebuie să, la coborâre nu înseamnă că trebuie să te gândești ajung la acasă, mâine am serviciu. Nu, coborârea e munte. Deci trebuie să vă concentrați și pe coborâre. Să fiți atenți și să vă bucurați de traseu. Hai să încercăm să facem și noi asta. Ce faci? Nu te spera, nu te spera. De ce stai în ger fără mănuși? Ca să pot să fiu mai eficient. Aha. Ca să-ți cadă degetele mai repede? Aveți grijă să nu pierdeți ceva pe lângă cort. Cuiele cortului, să nu uitați bețe, piolet, soprene și gunoaie. În spate, vârful Vânătoarea lui Buteanu, unde se ajunge cel mai ușor de la Bâlea, și el are peste 2500 de metri. Spectaculos, a? În Făgăraș. Cred că e mare. A? E cam mare. Asta
A fost cea mai înaltă excursie pe care am filmat-o pentru emisiunea Pe poteci spre inima ta. Vârful Lespezi din masivul Făgăraș. Pe steaua din vârf scria că vârful ar avea 2517 metri. Pe unele hărți apare cu altitudine un pic mai mare, 2522 parcă. Mai puțin important, diferența aceasta de câțiva metri. Importante sunt trăirile pe care le ai pe munte, trăirile pe care le ai atunci când ajungi pe un astfel de vârf cu peisaje. Practic te simți deasupra României când ești pe un vârf atât de înalt. Dar ați văzut, condițiile ca să ajungi acolo nu sunt deloc ușoare, mai ales iarna. Trebuie să fii pregătit să faci față tuturor condițiilor cu care ai putea să te întâlnești. Nu știi dacă îți vor fi utili colțarii, pioletul, e bine să iei la tine, dar foarte important e să te informezi înainte să pleci la drum. Se poate suna la Salvamont pentru acele informații, noi am sunat înainte, ni s-a spus cam care este starea zăpezii, am ales un traseu fără risc de avalanșă, am mers pe culme. Sunt mulți factori de luat în seamă, așa că informați-vă înainte să plecați la drum. Și nu uitați, munții înalți nu sunt potriviți pentru prima excursie pe munte. Începeți cu trasee mai ușoare ca să vă formați un pic și antrenamentul și experiența. Și în timp, ușor, ușor, se pleacă de la baza muntelui pentru a ajunge în vârf. Nu începi direct cu vârful, te parașutezi pe cel mai înalt vârf. Noi acum ne pregătim de coborâre, coborâm pe același traseu, de aici nici nu am avea pe unde să coborâm prin altă parte. O variantă vara sau dacă aveam mai mult timp era să coborâm în partea cealaltă spre vârful Negoiu, dar acum nu suntem pregătiți pentru așa ceva, așa că o să coborâm la mașina lăsată la Piscu Negru, jos în Transfăgărășan. Eu sunt Ioan Stoienică și astea au fost potecile înghețate pe care am mers, sper eu, spre inima voastră. Hai mă! La înălțimea ta merge. Vezi că ai colț de stâncă acolo pentru mână. Bun. Da, dă rucsacul jos și dacă e să vii să-i dai tu o mână. Câteodată 5 cm înălțime în plus contează. E important să știi să ceri ajutor când ai nevoie. Corect. Care mă? Asta? Așa, stai, încerc eu să mă ridic ca să fiu. Gata? De tot bocanci de piele.
De ce înseamnă să fii gospodar dimineața la cort? Cine? Bine, pe ăsta l-a făcut Ilinca. Ia, dă din mână în mână. Și îmi spune și mie cum a fost la vârf, la cort. Eu nu ți-ai terminat, uite. Cristina, ție cum ți-a fost? Cum a fost excursia pentru tine? Foarte frumos. A fost prima mea excursie iarna la cort. Da? Și? Te-ai simțit bine? A fost interesant. Dar, da. Frig? Nu. Ai avut sac bun? Da. Sac bun, cort bun, cu echipament potrivit și a fost foarte cald. A fost minunat. Și cred că o să mai merg. Cu toate că aseară, dacă mă întreba cineva, ziceam că nu. Ionuț, după cum arată, nu cred că vrea să mai meargă. Ionuț a mai mers. Nu-i prima oară. Cu un cod mai mare. Da. Ilinca? Băi, a fost atât de frumos încât aproape te iert că mi-ai dat izoprenul ăsta de scandal. Care e izoprenul de scandal? Niciodată să nu vă bazați pe echipamentul altcuiva până nu-l vedeți. Da. Dar tu de ce nu ai avut izopren? Pentru că ai spus că ai tu mai bine. Păi este mai bun, că e mai gros. Deci uitați-vă, fetele astea, până și pe munte pun mai mult accent pe aspectul estetic decât pe funcționalitate. Da, e ușor traseul. Cu niște Adidas mai rezistenți. Ivan, cum a fost? Așa, chiar mă gândeam, pe mine nu mă întreabă nimeni. Unde ai ajuns cana aia? S-a golit? Așa, dă să pun și eu cea. Pentru mine a fost frumos, dar nu prea. Nu e adevărat. Mi-a plăcut colega de cort. Da, colega de cort cam sporăia. Mi-era să nu se formeze o avalanșă. Glumesc. Mie mi-a fost mai greu pentru că n-am putut să urc folosind bețele de trekking. Am urcat cu trepiedul, practic aveam 3 bețe, dar toate în aceeași mână și nu era prea practic. Și o geantă de foto de 10 kg în față. Păi nu era de 10 că camera era pe trepied, dar aveam aparatul foto în geantă. Am făcut niște poze. Uite, mă așteaptă și Fani acolo. A pornit ăsta? Da. Ajută! E gheață! Unde-i pioletul? Ajutare! M-am răsucit! Frumos! Ce dezamăgire, a? Asta e varianta rapidă de coborâre.